Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Compensarea prețului de 80 de bani pe kilowatt, cum e acum, așa că tot încearcă să găsească variante, va stabili, asta este ultima decizie, va stabili mai multe niveluri. 68 de bani pentru un consum lunar sub 100 de kilowatt, nu știm ce este sub 100 de kilowatt, e pauperitate energetică, presupun. E sub gradul de sărăcie energetică. 80 de bani pentru un consum între 100 și 255, 1 leu și 30 de bani per kilowatt pentru un consum lunar de peste 255, apoi o să mai fie praguri diferite pentru IMM-uri, altele pentru mari consumatori, vor fi diverse excepții și ele tarifate cu un anumit prag, cum ar fi instituțiile publice, companii de transport public, producători de medicamente, dar și bisericile, păcașuri de cult, cum li se spune, care vor avea alt preț. Noi nu reușim să citim o factură de aici, să înțelegem ce se întâmplă acum, că lucrurile sunt ușor mai simple. Iar mai... ce haos o să fie? Da, iar producătorii și distribuitorii de energie electrică sunt oricum destul de încurcați. Am văzut că statul îi amendează acum, că n-au trimis facturile la timp. Dar în același timp, statul a dat ordonanțe de urgență la 1 septembrie, din câte știu, prin care a modificat tarife, praguri și așa mai departe și tot din ziua respectivă trebuiau făcute facturile. Da, bravo. Adică e o haloimă complet, cum ziceam. Redactorul șef economica.net, Mihai Nicuț, e la telefon. Bună dimineața, Mihai. Bună dimineața. Acum, prima întrebare ar fi dacă are capacitatea administrativă măcar statul român să gestioneze un sistem de compensare cu atâtea praguri diferite pentru atât de multe milioane de consumatori. E adevărat că firmele sunt cele care trebuie să stabilească cine și cât trebuie compensat, îmi imaginez. Ele trebuie să facă facturile în funcție de consum, dar statul ar trebui să și verifice asta, nu? Cum să face? Problema nu este neapărat de capacitatea administrativă a statului. Problema este că ar trebui date niște legi care să se aplice într-un mod oarecum previzibil. Au fost 14 modificări ale sistemelor de facturare de energie electrică într-un ultimul an de zile. Atenție, 14, da? Și acum să dați, te duci să amendezi furnizorii că n-au emis la timp o factură o lună. Mă rog, asta poate să facă statul de amen și să schimbe de 5 ordonanțe într-un an. Dar, dincolo, să trecem peste asta. Ce e important pentru oameni? Pentru majoritatea consumatorilor, să știi că lucrurile nu se schimbă în niciun fel. Rămân plagurile de 0,68 și 0,80 pentru cei care consumă sub 100, respectiv sub 255 de kilowatt. Și foarte important, se introduce un prag de 1,30 lei pe kilowatt pentru cei care consumă peste 300 de kilowatt. Aceștia nu erau protejați în niciun fel. Deci aceasta este ideea executivului, să fie 1,3 lei, indiferent de cât consum. Stai puțin, că am aici o întrebare. Deci este 1,3 lei pentru ce depășește 255 de kilowatt sau... Când ai depășit, totul se calculează la un lucru. Nu se aplică niciodată, nu se aplică tranșe diferențiate. Nu, dacă ai consumat 330 de kilowatt, se va aplica 1,3 lei ori 330. Bun, stai să vedem și cum va apărea ordonanța de urgență, că încă nu știm. Adică stai puțin, Mihai. Deci înțeleg așa, că dacă tu ai consumat 254 de kilowatt, atunci tarif... Plătești 0,80. Bun, și dacă ai consumat 256, ți-a crescut prețul cu 40%. Da. Să vedem cum va apărea. Nu, doar pe diferență este mecanismul actual, da? Okay. Deci pe diferență este acum, între 0 și 255 plătești 0,80 și apoi dacă e sub 300, adică între 255 și 300 plătești prețul pieței. Așa este acum. Acum, da. Dar domnul Ciolacu ne-a spus că se schimbă, nu mai există acel 300 și se aplică prețul mare direct de la 255 încolo. Repet, trebuie să vedem că nu e nimic scris. Și mai important este pentru economie. Totuși se aplică un prag, vor să aplice un prag plafon de 1,30 lei pe kilowatt pentru tot ce înseamnă economie, mai puțin IMM-uri și industria alimentară care acum are 1 leu pe kilowatt. Deci sunt ceva modificări pentru clienți, că asta ne interesează cel mai mult. Na, depinde, că mai este o problemă aici. Și aceste modificări vor însemna totuși un efort din partea statului de compensare. Ei vor să reglementeze piața în sensul de a fixa un preț la producător de 450 de lei la toți producătorii din România pentru cantitățile de energie rămase disponibile la vânzare anul viitor. Nu mai este piață, se face un fel de achiziție centralizată. Da? Producătorul vinde cu 450, furnizorul cumpără cu 450, pune tarif de transport distribuție, iese un preț care în multe cazuri va fi din nou peste aceste plafoane.
pentru că nu ajunge energia ieftină la 450 pentru consumul nostru, pentru că mare parte a fost deja contractat și statul va face și la anul, doar la anul, să sperăm că va face o compensare. Eu stau să mă întreb, cu compensările a fost destul de greu anul ăsta, într-adevăr, prețurile au crescut foarte mult. Eu sper să nu se mai schimbe această chestiune și la anul viitor, după ce va fi făcută și reglementarea și va fi totul cert. Oricum, această reglementare ar funcționa pe prețul de 450 de lei, deci este bătut în cuie, 90 de euro pe megawatt, ca să înțeleagă lumea, jumătate din pragul care este impus de Comisia Europeană, de 180. Noi, fiind români mai săraci, l-am pus la jumate. Acest preț va fi valabil, se dorește, până în 2025, în primăvară. Deci să nu mai fie bătăi de cap nici la alegeri, ca să mă exprim elegant. Bine ai zis. Guvernanții noștri au întotdeauna inclinație către populism, adică faci 14 modificări într-un an pe sistemul de facturare și după care amendezi tot victimele care trebuie să înțeleagă cum se aplică aceste schimbări. Dar întrebarea mea este, a apărut pe undeva și vreo estimare a cât va costa sau cât vor costa aceste compensări? Că e destul de ușor să zici, ok, stabili niște praguri, dar toate astea costă. Nu, dar de data asta costurile sunt mai mult ținute sub control, pentru că avem ordonanțele vechi. Deci ce s-a întâmplat? Guvernul a zis în prima fază, domne, noi putem compensa tot. Când au crescut prețurile în piață atât de mult și comparativ cu nivelurile de prețuri plafon, care n-au crescut, și acum cu riscul de a mă înjura pe mine lumea, dar eu spun că acel prag de 0,68 este cel din pandemie. Da. Bun, să zicem că este vorba de, hai să spunem, consumatori mai vulnerabili și că trebuia menținut. Bun, revenim. Spre deosebire de perioada trecută din acest an, mai ales în luna august, când au crescut prețurile foarte mult și trebuie compensat foarte mult până la acele prețuri plafon, anul viitor, în teorie, costurile ar putea fi ținute sub control, pentru că furnizorilor nu li se poate deconta orice cost de achiziție. Deci nu poți cumpăra mai mult de 1300 de lei energia din piață. Punct. A dat lege, dacă cumperi cu mai mult, e gaura furnizorului. Se creează și acest sistem de reglementare prin care producătorii sunt puși să vândă la 450, furnizorii vor cumpăra diferența. Sperăm totuși ca prețurile spot să nu mai sare peste 1300 de lei și în acest... acum sunt pe la 1000, după ce au fost 2400. Și în acest sens, statul ar avea o pagubă mai mică de suportat, ca să zic așa, dar, după cum știi, în imponderabilitatea asta și cu război și cu ce se întâmplă, nu se știe niciodată. Dar investiții, Mihai, investiții face statul, că fără investiții în creșterea producției de energie, compensările și plafonările vor costa din ce în ce mai mult și atât și vor fi doar populisme și atât. Nu, și tocmai asta este problema, pentru că adevărata cauză și începe să devină, și mai ales în momentul de față în care România sprijină alimentarea cu energie a Republicii Moldova și cumva bine face, pentru că dacă nu-i sprijinim noi, ei rămân în beznă, se vede cât de mult este nevoie de surse noi de generare de energie electrică. Avem un an hidro foarte prost, 30% minus pe producția hidro, nu avem grupuri noi intrate în funcțiune, cele vechi au fost scoase treptat, mai tragem de acele grupuri pe cărbune din Oltenia care trebuiau închise, dar am făcut un artificiu să le menținem cumva într-o rezervă caldă ca să poată să funcționeze până punem ceva în schimb, evident și cu riscuri. Și statul ce să facă? În afară de două reactoare nucleare de la Cernavodă, lăsată moștenire de pe timpul de Ceaușescu, pe care le-a terminat, într-adevăr, atâta, nu a făcut nimic. Această centrală de la Iernut pe gaze, care trebuie să fie gata de 3 ani, nu e gata nici acum, și dacă mă întreb pe mine, nu cred că nu o să fie gata nici la anul, deci nimic. Problema este că și acești privați, mai ales cei din fotovoltaic regenerabil, care vor să facă, ok, este o sursă volatilă, înțelegem, dar știm și noi că pământul se învârte și vara e soare pe cer, măcar din punctul ăsta de vedere ar fi trebuit lăsat să facă. Sunt tot felul de probleme prin care nu sunt lăsat să facă. Sperăm să se mai ridice dintre ele. Mulțumesc și măcar la anul să avem câteva mii de megawatți instalați în solar și în vânt. Mulțumesc mult, Mihai Nicuță, redactor șef economica.net. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.